Dragi prieteni credincioși și căutători ai adevărului, ceea ce sunt pe cale să vă dezvălui poate să pună profund la încercare credința voastră și înțelegerea voastră despre lume. Secretul păstrat de decenii ascunde o profeție îngrijorătoare care afectează prezentul nostru și viitorul apropiat. Rusia, ca un urs rănit și înfometat, pare pregătită să-și descarce mânia asupra lumii. Sunteți pregătiți să confruntați această dezvăluire surprinzătoare? În acest mesaj vom explora acest mister, căutând să înțelegem semnificația ascunsă din spusele noastrei Doamne de la Fatima și implicațiile acestora pentru timpurile noastre. Vă rog să fiți atenți și să vă deschideți inimile și mințile la ceea ce sunt pe cale să împărtășesc. Înainte să ne adâncim în această călătorie spirituală și istorică, vă invit să vă alăturați mie într-o scurtă rugăciune. Sfânta Fecioară Maria, Mama a lui Dumnezeu și Mama noastră, luminează-ne mințile și deschide-ne inimile către adevăr. Condu-ne prin vremurile întunecate care ne așteaptă și protejează-ne pe noi, pe cei dragi nouă și pe întreaga lume de amenințarea iminentă. Amin. Dacă împărtășiți acest sentiment și doriți să vă alăturați acestei rugăciuni colective, vă invit să lăsați un comentariu cu cuvântul Amin. Puterea rugăciunii comunitare poate muta munții și poate schimba cursul evenimentelor care ne așteaptă. Acum, revenind la inima problemei, al treilea secret al Fătimei și amenințarea rusă. După cum mulți dintre voi știți, în anul 1917, Fecioara Maria i s-a arătat la 3 tineri păstori portughezi, Lucia dos Santos și verii ei, Francisco și Jacinta Marto. În timpul acestor apariții, Fecioara a dezvăluit 3 secrete, cel din urmă fiind obiectul speculațiilor și controverselor timp de decenii. Vaticanul a publicat oficial textul celui de-al 3-lea secret în anul 2000, dar mulți cred că adevărul complet nu a fost dezvăluit. Conform unor interpretări, partea lipsă a secretului este legată de rolul Rusiei în evenimentele apocaliptice care vor marca sfârșitul timpurilor. De la aparițiile de la Fatima, Rusia a fost centrală în profețiile mariane. Fecioara Maria a cerut explicit consacrarea Rusiei în imaculatului ei inimii, avertizând că, dacă acest lucru nu ar fi făcut, Rusia ar răspândi erorile sale în lume, promovând războaie și persecuții împotriva bisericii. Astăzi, peste un secol mai târziu, martorizăm o Rusie tot mai agresivă pe scena internațională. Invasiunea Ucrainei, începută în 2022, ar putea fi doar începutul unui plan mai amplu și îngrijorător. Conform unor interpretări ale celui de-al 3-lea secret, există previziuni că Rusia se pregătește pentru un atac de amploare în viitorul apropiat, declanșând un conflict de proporții fără precedent. Dar ce înseamnă exact această ferocitate și cum se va manifesta? Unii experți sugerează că ar putea implica un atac nuclear, în timp ce alții menționează o război hibrid care combină acțiuni militare tradiționale cu atacuri cibernetice, dezinformare și manipulare socială la scară largă. Este crucial să observăm că aceste interpretări nu sunt doctrine de credință, iar Biserica întotdeauna recomandă prudență în interpretarea profețiilor private. Cu toate acestea, nu putem ignora semnele lumii din jurul nostru. Tensiunile geopolitice sunt palpabile. Occidentul și Rusia sunt implicate într-o nouă război rece, care ar putea escalada în orice moment. Sancțiuni economice, manevre militare la frontierele europene și o cursă a înarmării sunt toate elemente care par să confirme îngrijorările exprimate în secretul de la Fatima. Dar există speranță, iar răspunsul este da, găsindu-se precis în mesajul de la Fatima. Fecioara nu ne-a lăsat doar avertismente despre nenorociri, ci ne-a oferit și o cheie pentru mântuire, rugăciunea, penitența și consacrarea inimaculatului ei inimii. În acest moment critic al istoriei suntem chemați să redescoperim puterea credinței și a rugăciunii. Deși nu putem schimba deciziile puternicilor acestui lume, putem influența cursul evenimentelor prin devotamentul și angajamentul nostru spiritual. Consacrarea Rusiei în imaculatului inimii Mariei, solicitată explicit de Fecioară, a fost în cele din urmă realizată de Papa Francisc în 2022. Acest act ar putea fi declanșat o serie de evenimente spirituale, care ar putea atenua sau chiar preveni catastrofa anunțată. Cu toate acestea, nu putem rămâne pasivi. Fiecare dintre noi este chemat să-și facă partea. O Dumnezeule atotputernic,
Tată al milostivirii și izvor al oricărei adevăruri, în acest moment de reflecție asupra provocărilor cu care ne confruntăm, îți ridicăm inimile către Tine în căutarea luminii și a îndrumării. Dă-ne, Doamne, înțelepciunea de a înțelege semnele timpurilor și curajul de a răspunde cu credință provocărilor care ne stau în față. Sfântă Fecioară Maria, Mama lui Dumnezeu și Mama noastră, roagă-te pentru noi înaintea Fiului Tău, Iisus Hristos. Dă-ne harul de a înțelege și trăi învățăturile transmise nouă la Fatima. Ajută-ne să răspundem chemării Tale la rugăciune, penitență și consacrare Imaculatului Tău inimii. Fie ca viețile noastre să fie mărturii vii ale prezenței Tale iubitoare și a protecției Tale materne. Dă-ne pacea interioară care vine din încrederea în Tine în mijlocul incertitudinilor acestei lumi. Întărește-ne să fim instrumente ale păcii și reconcilierii oriunde ne-am afla. Ca și credincioși, suntem chemați să intensificăm viața noastră de rugăciune, în special prin recitarea zilnică a Rozariului. Nossa Senora de Fatima a subliniat în repetate rânduri importanța acestei practici devoționale ca un instrument puternic pentru pacea în lume și pentru convertirea păcătoșilor. În afară de rugăciune, suntem chemați să trăim într-un spirit de penitență și sacrificiu. Aceasta nu înseamnă neapărat mari mortificații, ci oferirea micilor dificultăți zilnice pentru mântuirea sufletelor și pentru pacea între națiuni. Fiecare act de iubire, fiecare gest de iertare, fiecare renunțare făcută cu spirit de ofertă poate deveni un instrument puternic de intervenție pentru lume. Participarea regulată la sacramente, în special la spovedanie și euharistie, este o altă bază fundamentală în răspunsul nostru la mesajul de la Fatima. Aceste sacramente ne întăresc spiritual, permițându-ne să rezistăm ispitelor și să fim mărturii convingătoare ale Evangheliei într-o lume tot mai secularizată. Nu trebuie să subestimăm importanța de a împărtăși mesajul de la Fatima cu prietenii și familia noastră. Mulți nu sunt conștienți de urgența acestui mesaj sau de relevanța sa pentru timpurile noastre. Împărtășirea acestor adevăruri cu dragoste și răbdare poate fi un act puternic de evangelizare, capabil să atingă inimi și să trezească credința adormită în mulți. În cele din urmă suntem chemați să fim vigilenți și informați despre evenimentele mondiale, fără să fim dominați de teamă sau pesimism. Focalizarea noastră trebuie să rămână pe Hristos și pe promisiunea victoriei finale a inimii imaculate a Mariei. Să ne amintim întotdeauna cuvintele lui Isus: în lume veți avea necazuri, dar îndrăzniți. Eu am biruit lumea. Ioan, capitolul 16, versetul 33. Secretul de la Fatima ne amintește că istoria nu este determinată doar de acțiunile oamenilor, ci și de intervenția divină. Fecioara Maria ne-a asigurat că în final, Imaculatul ei inimă va triumfa. Această promisiune trebuie să fie ancora noastră de mântuire în momentele de îndoială și disperare. Pe măsură ce ajungem la finalul acestui mesaj, vă invit să reflectați profund asupra ceea ce ați învățat astăzi. Cel de-al treilea secret de la Fatima nu este doar un subiect istoric sau teologic de dezbătut. Este o avertizare urgentă pentru timpurile noastre și un apel la acțiune spirituală. Amenințarea rusă, fie ea iminentă sau viitoare, ne reamintește de fragilitatea păcii mondiale și de importanța de a rămâne statornici în credință. Deși nu putem prezice cu certitudine cum și când va apărea această ferocitate, putem să ne pregătim spiritual pentru a înfrunta orice provocare care ar putea să apară în aceste timpuri. Este mai crucial ca niciodată să rămânem uniți în rugăciune și credință. Vă îndemn să împărtășiți acest mesaj cu cei dragi și să vă alăturați unei comunități de credincioși care iau în serios avertismentele de la Fatima. Dacă doriți să explorați mai profund acest subiect și să primiți actualizări regulate despre mesajul de la Fatima și evenimentele profetice din timpurile noastre, vă invit cu căldură să vă înscrieți pe canalul nostru de YouTube. Acolo veți găsi o serie de videoclipuri dedicate acestui subiect, cu informații istorice, analize teologice și practici pentru a înțelege mesajul de la Fatima. Pur și simplu apăsați butonul de abonare de mai jos și activați notificările pentru a fi mereu la curent. Și pentru a încheia, dragi prieteni, amintiți-vă că nu suntem singuri în această bătălie spirituală. Noastră Doamnă de la Fatima ne-a promis că inima ei imaculată va triumfa și cu ea va domni pacea în lume.
Până în ziua aceea, suntem chemați să fim vigilenți, gata să răspundem chemării la rugăciune și convertire. Binecuvântarea lui Dumnezeu Atotputernic, Tatăl, Fiul și Sfântul Spirit, să fie asupra voastră și să rămână cu voi întotdeauna. Rugăciunea maternală a Preasfintei Fecioare Maria să vă înconjoare și să vă călăuzească prin aceste vremuri tulburi. Vă mulțumesc că v-ați dedicat timpul acestei mesaje importante. Pace fie cu voi toți în Hristos.